vom juca Zuba. Cu asta să trecem la meci. Vreau să dați like, subscribe și share. Mama, fac așa invizibil. Nici n-am văzut când au venit ăia. Arme. Yes! Deci acum cine e șmecher? Am toate temele care sunt necesare. Din cameleon. Oh, nu! Băgăran! Ce? Frumos! Oh, nu! Nu! Bă, chiar mă întreb ce s-a întâmplat cu domnul Bruce. Că... mai bine aș fugi. Folosesc asta. Bă, ce faină! Ce faină treaba! Cum nu mai trebuie să fie frică? Mă fac invizibil, mă fac repede invizibil. Așa. Ia să văd. Haha, ce șmecher sunt. Nu sunt chiar atât de ton. Nu mi-am luat ieri jocul. Mamă, bă, ce... L-am văzut, dar am stat să-mi iau scutul ăla. Plus 2, e bine. Recunosc că nu sunt cele mai multe trofee care le-am luat eu. Hai. Încă... Mă, nu mă mai lasă să ies. Am această cutie, care o vom deschide în episodul următor. Am aproape 7 chei, ia să vedem. Nu vreau să ies din Zuba, misiuni zilnice. Așa. Mamă, ce-am... Până nu să... Să Zoo VIP. Zoo VIP e cu bani. Să vedem pe aici. Ce avem noi de luat. Am luat cam tot ce ne trebuia. Hai să pe altcineva. Dacă facem 10 trofee cu un X. Hai, decât o vreau să fac 7 de trofee pe 2 zubări. Mamă, nu vreau să mor fix pe locul acesta. 35. Să dai și mie item măcar. Așa, sunt șacal. Aha. Nu, cum vine zona. Păi, prost, iar vine zona. Și ai timp să-ți iei iteme. Bă. Oh, nu, asta e zona de gheață. Chitul aceasta de sănătate. Mamă, hai, repede, repede. Hei. Am vrut să ne înțelegem cu frumosul, dar dacă voi n-ați vrut. Da.
avantaje are mă repată? A, nu. N-a omorât. Aș avea și armă legendară. Știa să joace tipul. 5 trofee. Yes! Altă cutie nașpa. Hai să mai băgăm un meci și să ne luăm cele 5 trofee. În plus. Mamă, de-abia 32, asta e cam nașpa. Că mie îmi place Nyx, așa în general. Bag așa un Battle Royale. Ce nașpa e paznicul. Mamă. Am liniile Wi-Fi făcute bine. Mamă, cum am luat-o. Mamă, dacă ar fi concurs în Zuba, cine arăcă cel mai bine pe gheață? Nyx number one. Hă! Mamă, ce arc. E ceva fain, dar... Paznic legendar? Între ce armă e băgată în meciul acesta? Aș vrea să fie mai mulți paznici legendari. Așa în general. Stăm aici în buș. Dăm grenada așa. Și putem să luăm. Mamă, nu-i corect. A, nu. Așa. Stați că am luat până acum un trofeu. Uite, așa e frumos. Să verificăm toate butoanele. Și nu dacă sunt arme pe aici. Sunt arme pe alea. Nu prea îmi convine. Yes, 3 trofee. Uitați, cât gaura asta. Ce de înălțime. Te-ți mâncați de către vulpe. O să câte trofee am luat. Mai te rog, 5. E bine așa, așa. Ce să-mi primit eu că mi-e și pe locul 6. Și când am făcut twin cu Larry, de ce nu mi-ați dat cutie mai bună? Trebuia de fix de aia de bronz. Mamă. Uite, așa trebuie să-mi facă mie mereu Zuba. Deci gemurile nu sunt rele. Vedem. Nu, item nu. Nu cutia asta are cea mai multă șansă la... Nu asta. Bă, cu eventurile astea. Ladă de aur. Da, ladă de smaragd. Asta are cea mai multă șansă să pice ceva. Așa. Să mai băgăm un meci. Că așa e frumos. Mă, ce s-a întâmplat, mă, acolo?
Așa frumos. Trebuie să stăm din buș. Alergăm așa frumos. Oh, nu! Am pierdut 5 trofee, nu pot să cred. Mamă, de ce m-am băgat în luptă? -5. Bă, le puteți lua, ha? Eu tot îmi iau trofeele înapoi. Mai dăm ultimul meci ca să-mi iau trofeele înapoi. Eu am muncit degeaba. Așa. Nu pasă. Încă mi-a 5 trofee înapoi. Bine, eu am fost Roberto. Eu sunt Roberto și o să ne vedem la următorul episod. Pa, pa!